Hainoro, bă, când eram mic, adică până pe la vreo 14-15 ani, mersul cu mașina era pentru mine un adevărat chin. Și cu toate că înainte de plecare mă îmbărbătam singur și îmi ziceam, nu mă, hai că de data asta o să fie bine, după primii 2 km de mers cu mașina, deja începea să mă ia cu transpirație. Urmau alți 2 km în care duceam o bătălie eroică cu dracii care voiau să-mi iasă pe gură, bătălie pe care, până la kilometru 5, inevitabil o pierdeam, vărsând toți dracii afară din mine. Acum, nu-mi plăcea niciodată să recunosc, așa că pe la kilometru 3, când taică mi-o mă întreba, Jimmy, ești bine acolo în spate, parcă-mi palid. Eu eram, da, sunt bine, da. Dar eu, evident că nu eram, așa că după ce s-a ars de câteva ori cu mine și a trebuit să spele trabantul cu spirit ca să scoată mirosul, de fiecare dată când mă urcam în mașină, trebuia să am în buzunar o pungă de plastic. Din fericire însă, cu timpul, am reușit să scap de punga de plastic, iar acum pot să merg liniștit cu mașina fără să mi se facă rău. Sau mai bine zis, pot să merg dacă stau cu ochii beliți pe geam, că de citit sau de stat pe telefon, n-am nicio șansă. Dacă stau mai mult de 5 minute cu ochii în telefon, gata, s-a terminat, deja m-a luat cu amețeală. Acum, multă vreme, am crezut că doar eu am problema asta, mai ales pentru că, spre exemplu, în timp ce eu eram verde la față, pălărie lângă mine n-avea nicio treabă. Însă, din câte se pare, unul din 3 oameni trec sau au trecut la un moment dat în viață fix prin același lucru. Asta mă face să mă simt un pic mai bine, sincer, măcar nu sunt singurul nebun. Dar de ce? De ce unii oameni au rău de mașină? Care-i motivul? Așa că în episodul de azi din dilema lui Jimmy, rezolvăm dilema lui Marina Lisa, care mă întreabă de ce ne e rău când mergem cu mașina. E bine, răul de mașină e în esență același cu răul de mare sau răul de avion. Chiar dacă nu e obligatoriu să-ți fie rău și în mașină și în avion și în barcă, toate fac parte din categoria răului de mișcare. Stai cum, rău de mișcare? Ăsta pare mai grav decât rău de mașină. Da, vezi tu, corpul tău are 2 moduri prin care poate detecta mișcarea. Prin intermediul ochilor, practic vezi că te miști, și prin intermediul urechilor. Urechilor, cum așa? Da, pe lângă auz, urechea mai are și rolul de a detecta mișcarea. În interiorul urechii există un întreg sistem dedicat mișcării și echilibrului, denumit sistem vestibular. Acest sistem vestibular, cu ajutorul unor săculețe cu lichid în interior, detectează mișcarea și comunică creierului direcția în care te deplasezi. Așa că, atunci când mergi cu mașina, ochii tăi văd interiorul mașinii, au impresia că stai pe loc și comunică creierului, bă, vezi că nu ne mișcăm acum, stai cileanu că n-ai treabă. Dar în același timp, urechea detectează mișcarea mașinii și zice, ce-o, bosule, cum adică stăm pe loc, tu nu vezi că mergem cu 80 de km pe oră? În concluzie, creierul primește 2 semnale contradictorii. Urechea simte mișcarea, dar ochii nu văd mișcarea. Așa că săracul creier devine confuz și nu înțelege ce se întâmplă. E, bă, ce mie zobă, hotărâți-vă dracu, ne mișcăm sau stăm pe loc? Dar cum urechile și ochii nu se pun de acord, creierul ajunge la concluzia că, bă, nu, că sigur am fost otrăvit. Asta pentru că atunci când ești într-adevăr otrăvit, creierul primește de asemenea semnale contradictorii. Așa că, odată ajuns la concluzia asta, tot ce poate să facă e să verse dracii afară din tine. Urât, dar asta știe el să facă. Același lucru se poate întâmpla și în avion sau în barcă, dar sunt unii oameni care au rău de mișcare atunci când sunt la cinema. În acest caz, ochii au impresia că te miști pentru că văd mișcarea pe ecran, însă urechea nu simte mișcarea, rezultatul fiind același. Ei bine, și ăsta e motivul pentru care unii oameni au rău de mașină, sau mai bine zis, rău de mișcare. Dar de ce unii oameni au rău de mișcare și alții nu? Nu, răspunsul la întrebarea asta nu e la fel de simplu. Singurul lucru pe care îl știm sigur e că oamenii care au rău de mișcare sunt mai sensibili la această disonanță dintre ceea ce simte corpul și ceea ce se întâmplă de fapt. Există o teorie conform căreia răul de mișcare este transmis genetic, însă asta n-ar explica de ce eu am rău de mișcare și pălărie nu. De asemenea, un studiu a arătat că cei care practică patinaj pe gheață sunt mai puțin predispuși la răul de mișcare, deci poate până la urmă e vorba doar de cât de obișnuit e corpul tău cu aceste semnale contradictorii. Acum, dacă ești unul dintre cei care au rău de mașină, probabil știi deja remediile obișnuite. Te uiți pe geam, de preferat în față, mestești gumă, iei pastile sau cel mai bun, conduci tu mașina. Șoferii de regulă nu au rău de mașină sau de mișcare pentru că ei sunt cei care controlează mișcarea mașinii.
În orice caz, ce vreau să spun e că dacă ai rău de mașină, cu siguranță există o speranță. Așa cum eu am reușit să scap de el, la un moment dat poate vei reuși și tu. Bine, nu de citit sau de stat pe telefon mașina, aici eu mi-am pierdut speranța. Nu, dar știi unde n-ai rău de mișcare chiar dacă te dai cu barca? În World of Warships. World of Warships este un joc online în care tu ești un capitan de barcă, sau mă rog, navă de război, și te lupți cu alte nave de război controlate de alți jucători. Te poți juca atât singur, tu cu barca ta liniștit, ori îți poți aduna prieteni să vă faceți mare flotă de nave și împreună să distrugeți inamicii. Nave, ai de unde alege că-s peste 200 de nave istorice pe care le poți personaliza după bunul tău plac. Și cea mai bună parte e că jocul-i moca, gratis. Și nu doar că e gratis, dar dacă îl descarci folosind linkul din descriere, primești un bonus special în valoare de 25 de euro, care conține două supernave, 200 de dubloni, milioane de credite cu care să-ți personalizezi navele și multe alte chestii tari. Așa că, dacă vrei să fii capitan de barcă sau de navă, descarcă World of Warships folosind linkul din descriere și ne vedem pe acolo să ne dăm împreună cu barca. Nu și uite așa, am mai rezolvat o dilemă. Acum ca de obicei dacă ai și tu dileme, lasă-le mai jos. Și cum azi am rezolvat dilema lui Marina Lisa, data viitoare poate rezolv chiar dilema ta. Cheers!